În a treia zi, am început cu adrenalină la Highline 179. Ulterior, ne-am îmbogățit sufletul și cultura la Palatul Linderhof, iar apoi ne-am pierdut cu bucurie pe străduțele fermecătoare bavareze din Garmisch-Partenkirchen. Bun venit în a treia zi din vacanța noastră în Austria! Salutare, dragilor! Noi suntem Bugibi în vacanță. Suntem un cuplu pasionat de călătorii, de aventuri și de locuri ascunse care ne-au captivat inimile. Pe acest canal vrem să vă arătăm lumea prin ochii noștri, să descoperim împreună colțuri de rai, culturi fascinante și momente de neuitat. Așa că, dacă și tu iubești călătoriile, abonează-te și haide să trăim aceste experiențe magice împreună. Bună dimineața, dragilor! Astăzi ne-am propus să avem parte de o zi inedită, cu puțină adrenalină, cel puțin pentru mine. Am lăsat mașina în parcare, unde am plătit 5 euro pentru întreaga zi și acum ne îndreptăm spre podul suspendat Highline 179. Ne bucurăm că a ieșit soarele și avem parte de o vreme frumoasă. Mergem să ne achiziționăm biletele de intrare și urcare în valoare de 10 euro de persoană, iar planul nostru este să urcăm cu funicularul. Care erau șansele ca taman astăzi să fie ziua în care are loc mentenanța la funicular? Deci nu pot să cred. Așa că o să facem o plimbare de 15-20 minute, ce mai probabil, în funcție de ritmul fiecăruia, până sus la pod. Urcarea este surprinzător de solicitantă. Nu ne-am fi așteptat, sau poate nu suntem noi în cea mai bună formă. Dar nu mai avem mult și ajungem sus. Și iată, ne ajungi la bază, unde ne întâmpină poarta impunătoare a castelului Ehrenberg. Ce nu am apucat să vă spun este că suntem în apropierea orașului Rüth, în Tirol, Austria, iar acest pod suspendat leagă ruinele castelului Ehrenberg de dealul fortăreței Claudia, construită în anul 1645. În anul 2014, acest pod a fost inclus în Cartea Recordurilor Guinness, deoarece era la acel moment, bineînțeles, cel mai lung pod pietonal cu construcție de tip tibetan din lume. Când spun tibetan, mă refer la faptul că este susținut de cablurile de oțel, pasarela este îngustă și se poate balansa ușor și are o vedere liberă. Sincer, eu deja am emoții. Pentru mine reprezintă un adevărat challenge acest pod, pentru că, în general, îmi este teamă să trec, iar acesta are o lungime de 406 metri, iar înălțimea este 114 metri. Deci, o să vedem. Wow! See you on the other side? Ai. Nu se mișcă. Asta e foarte bine. Îmi dă un sentiment de siguranță, aș putea să zic. Pot să fac asta? Mama. Oh, aici începe să se miște. Hai că poți. Oh my God. M-am încălzit toată, simt când transpir. Și-mi tremură picioarele în ultimul hal, nici nu vă puteți imagina. Vreau să mă opresc o secundă, să mă uit la imaginea asta, dar tremură podul, nu, mai bine nu mă opresc. Mai bine merg, încet. Vai de capul meu. Vai, și trebuie să trec și înapoi?
Cine îl trece înapoi? Oh. Oh. Mi-e atât de frică! Admir peisajul. Nu pot, deci mi-e atât de frică, deci nu... Da, te uiți la peisaj ca să sară și tot. Te uiți la castele și până la castele. Ah. Deci sunt teresiat aici, bate atâta de tare vântul. Ai, Doamne! Cine îl trece înapoi? Mai știți cum vin cu mașina din cală? Oh my God! Eu filmam cerul. Atent la tine. Sunt terifiată! Sunt terminată! Sunt terminată! Nu mai pot! Am un zâmbet pe față. Așa, mai am mine în peisajele. Da, nu mai Nu mai fugi. Foarte frumos. Hai să mergem. Doamne, la ce m-am înhămat. Să ne înțelegem că eu am făcut itinerariul, da? Eu am ales să ajung aici.
După ce ne-am tras sufletul, acum ne îndreptăm către ruinele castelului Ehrenberg. Acum m-am liniștit și am reușit să trec podul de 2 ori. Aș putea să spun că mă bucur că am reușit să fac asta și cine știe la ce aventură ne vom înhăma data viitoare. Îmi place să mă provoc de fiecare dată, încât să-mi depășesc limitele, dacă se poate. Ce-mi place la acest loc este că se lucrează activ la restaurarea castelului. El a fost construit în anul 1293 și a fost folosit nu doar ca fort militar, ci și ca reședință pentru cei care reprezentau puterea regală în zonă. E impresionant câtă istorie se ascunde aici. Priveliștea este absolut superbă. Se deschide această panoramă deosebită cu munți acoperiți aici colo de zăpadă sau păduri dese, iar unele vârfuri alpine parcă ating cerul, iar valea râului Lech șerpuiește printre sate și pășuni. Castelul nu a fost reședința permanentă a unui rege sau a unei familii regale celebre, însă a fost condus de diferiți conți și administratori tirolezi, însă printre cele mai importante figuri se numără arhiducesa Claudia din Medici, care a fost guvernatoarea Tirolului. Sub domnia ei, în 1639, a fost construită fortăreața Claudia pe celălalt deal, tocmai în completarea sistemului de apărare a castelului. De aici ne îndreptăm spre un palat din Germania. Suntem foarte, foarte aproape de graniță, așa că am zis să profităm de ocazie și să dăm o fugă și până acolo.
După cum am zis, este o zi plină de descoperiri și povești și abia așteptăm să vedem ce urmează. Dragilor, am ajuns în Etal, Germania, la Palatul Linderhof. Drumul până aici a fost absolut spectaculos. Abia așteptăm să vă arătăm câteva poze pe Instagram. Am lăsat mașina parcată și am plătit 3 euro pentru parcare, iar acum ne pregătim să explorăm palatul și grădinile sale, care par cu adevărat impresionante. Urmează să ne luăm biletele pentru turul ghidat în interior, care costă 10 euro de persoană, și abia așteptăm să aflăm cât mai multe povești și detalii fascinante despre acest palat, pentru că, sincer să fiu, nu știu foarte multe lucruri despre el și abia aștept să vedem ce ne povestește ghidul. Nu am înțeles exact de ce nu este permisă folosirea camerelor profesionale, însă am reușit să surprindem câteva cadre pe care am vrut să vi le împărtășim, ca să vă faceți o idee despre micul Versailles, cum îmi place să-l numesc. Palatul Linderhof este unul dintre cele 3 palate construite de către Ludovic al II-lea al Bavariei în secolul al XIX-lea, între anii 1869-1886. Este cel mai mic dintre ele, însă și cel mai elegant, și se poate observa opulența pe care am găsit-o și la Versailles. Pentru că Ludovic al II-lea, numit și regele nebun sau regele poet, își dorea să aibă un loc cât mai intim, unde să se poată retrage, pentru că iubea viața izolată și își dorea să fugă de agitația palatului, dar în același timp își dorea să se bucure de rafinamentul și opulența palatului Versailles. Astfel a construit acest palat, singurul dintre cele 3 palate care a fost terminat în timpul vieții lui. Este o adevărată bijuterie a stilului rococo care ne-a lăsat fără cuvinte. Fiecare cameră impresionează prin decorațiuni fastuoase, detalii aurite și mobilier sculptat manual, multe dintre piese fiind aduse din cele mai prestigioase ateliere ale Europei. Candelabrele din cristal, tapiseriile fine și picturile elegante, alături de elementele inspirate din mitologia greacă și stilul baroc,
subliniază opulența palatului și obsesia regelui pentru regele Soare, precum și dorința sa de a crea un adevărat cadru de poveste. Ne-a impresionat cu adevărat acest palat și a fost o surpriză extraordinară pentru noi. În general, regele își petrecea timpul singur, iar uneori în compania unor prieteni apropiați sau a servitorilor loiali. Palatul Linderhof și grădinile sale acoperă împreună o suprafață de aproximativ, 8 hectare și, din păcate, nu o să reușim astăzi să le vizităm pe toate. Pe lângă grădinile deosebite, amenajate în stil francez și inspirate de cele de la Versailles, acest loc ascunde și câteva grote artificiale unde regele se relaxa. Printre cele mai impresionante se numără Grota Venus, despre care se spune că este iluminată cu culori schimbătoare și care are locul preferat de relaxare al regelui. Alte surprize ale grădinilor includ pavilionul Maur, templele în stil clasic și statuile mitologice, care adaugă un aer de mister și farmec poveștii acestui loc. Noi astăzi ne vom bucura de această grădină magnifică cu aceste fântâni artiziene și statui mitologice care ne poartă într-un tărâm de poveste. Ne bucurăm nespus de mult că am reușit să vizităm acest loc minunat. Acum ne pregătim să fugim de ploaia care pare că ne urmărește astăzi și vom vedea unde ne va purta drumul mai departe. Dar lăsați-ne un like dacă v-a plăcut acest loc și spuneți-ne dacă voi ați reușit să-l vizitați. Am ajuns în Garmisch-Partenkirchen. Cam aici ne-a dus inima de această dată și, bineînțeles, ploaia a venit după noi, vă dați seama, dar nu ne-am lăsat intimidați. Ne-am oprit la Lidl, ne-am făcut cumpărăturile și ce să vezi, când am ieșit, soarele ne-a întâmpinat zâmbitor. Așa că am zis că profităm de vremea bună, cât încă ne luminează calea soarele și să încercăm să explorăm orășelul acesta care pare desprins dintr-o poveste, dintr-o altă poveste, că toată ziua mi s-a părut de poveste, jur. Am lăsat mașina parcată, iar aparent parcarea este gratuită timp de 2 ore. Zicem noi că e timp suficient să explorăm orașul pendelete. Acest orășel este format din 2 sate istorice. Garmisch, care este un orășel mai modern, cu bulevarde largi și magazine cochete, și orașul Partenkirchen, care păstrează farmecul tradițional bavarez, iar pe acesta din urmă urmează să-l explorăm și noi. Are o istorie bogată, însă oficial el a fost format în anul 1935 la ordinul guvernului nazist,
care dorea să creeze o stațiune montană de elită pentru Jocurile Olimpice de iarnă din 1936. Aici străzile sunt pavate cu piatră cubică, casele sunt construite în stil alpin, cu fațadele pictate manual, care, apropo, este o artă tipică regiunii, ce înfățișează scene religioase, de familie sau din viața rurală și sunt absolut deosebite. De aici poți urca pe Zugspitze, cel mai înalt vârf din Germania, aflat la 2962 de metri altitudine. Însă noi nu îl vom explora de această dată pentru că avem un loc deosebit pe care abia așteptăm să-l vizităm în zilele ce urmează. Dar cine știe? Poate data viitoare ne vom întoarce special pentru a cuceri și acest vârf spectaculos. Ajuns la cazarea noastră din Oberfuss, ne-am dat seama ce zi extraordinare am avut și vrem să vă lăsăm câteva imagini din dronă, surprinse chiar de aici, de la cazare, unde priveliștea este pur și simplu încântătoare în fiecare seară și în fiecare dimineață. Așa că, dragilor, vă mulțumim că ați fost și astăzi alături de noi. Lăsați-ne un like dacă v-a plăcut această zi și nu uitați, colorați-vă viața cu amintiri prețioase. V-am pupat!